Ok. Bună ziua, stimați profesori, dragi colegi, cei care ați reușit să ajungem, vă mulțumesc foarte mult de prezență. Eu sunt Lucas, pentru cei care sunteți necunoscători, că văd niște fețe noi astăzi. Sunt student aici la Facultatea de Fizică și acum 4 ani de zile, împreună cu câțiva dintre colegi de-ai mei, ne-am început grupul de concursuri aerospațiale, studențești, Redshift Aerospace. Seara aceasta de prezentare va fi, sau ziua, prezentarea aceasta respectivă va fi pentru ca să vă arătăm un raport tehnic cu activitatea desfășurată de către noi până în momentul de față și ce intenționăm să facem mai departe în speranța să găsim interes și ajutor. Bun. Vom trece un pic spre niște concepte introductorii, o componență a echipei, niște istoric de al nostru, propunerea noastră actuală pentru a concura la Euroc 2026, partenerii noștri și o să lăsăm o scrisoare deschisă la sfârșit. Bun. După cum am zis, inițial, echipa aceasta a fost fondată în 2022 decembrie pentru a concura la concursul CanSet oferit din partea Ruspinului. Asta înseamnă că foarte mulți dintre colegii mei pe care îi vedeți aici sunt de la facultatea noastră, Facultatea de Fizică. Dar avem în componența noastră și prezența aici în momentul de față câțiva membri care sunt și la alte facultăți, cum este, de exemplu, Ștefan. Ștefan este la Facultatea de Matematică și Informatică. Avem și încă pe Raul, care este de la Facultatea de Automatică și Calculatoare la UTCN. Avem o colegă de-a noastră care este la Facultatea de Inginerie Medicală de la Mureș. Deci, echipa noastră în momentul de față a crescut la un număr de 32, împreună cu alumni și mentori, precum Ațigan Radu, care este aici în componență în ziua de astăzi, împreună cu Mureșan Alexandru, care ne ajută pe partea de analitică, și cu 2 fete care sunt la Facultatea de Arte, care ne ajută foarte mult pe partea de graphic design. Izabela Tivadar și încă o fată care a rugat să rămână anonimă. Bun. Istoricul nostru a început prima dată în 2022, după cum am stipulat deja o dată, în decembrie, când ne-am strâns 4 membri ca să mergem la CanSet 2023. CanSet 2023 a fost, acum să spun pe față, a fost un eșec mic, dar în 2024 am scos locul 2 pe etapă națională, iar în 2025 CanSet-ul nu s-a mai ținut. Și atunci am început să ne gândim, să ne uităm spre alte perspective când am găsit concursul acesta care se numește Euroc. Euroc-ul este un concurs la scară internațională europeană pentru lansare a rachetelor la pragurile de 9000 de metri sau la pragul de 3000 de metri, ducând un payload și, desigur, desfășurând o misiune oarecare la alegerea echipei până la bun sfârșit. Vom începe un pic cu istoricul designului nostru actual. Designul care l-am trimis anul trecut a fost un design care era în larg inspirat de către rachetele de sounding pentru dispersie a nitraților de argint sau a nanoparticulelor de argint, mă iertați, în atmosferă pentru manipularea stărilor de condens și de ploaie în atmosferă, dar astea erau rachete care ajungeau la oarecum altitudini foarte scăzute față de dorința noastră de a ajunge la 9000 de metri și atunci, în ceva măsură, designul era foarte incomplet și era foarte imperfect față de designul pe care îl avem în momentul de față, fiind clar neoptimizat pentru concurs. Am fost și respinși în 2025, unde ne aflăm în momentul de față, după un an de... Bine, un an e mult zis, dar după mai mult timp de dezvoltare și de cercetare pe latura aceasta. Softul pe care îl folosim noi pentru preimplementare, pentru cel mai rough stagiu de design, este un soft care se numește OpenRocket. Este un soft care s-a creat de către studenți de la MIT, mi se pare, prin 2012-2013. Simulează în mod extraordinar mișcare simplă, 1 degree of freedom, pentru rachetele subsonice. Noi am folosit acest soft datorită faptului că pe noi ne ajută extraordinar de mult să simulăm
mișcările centrelor de greutate și a centrelor de presiune, care, din păcate, centrul de presiune are un sistem de calcul foarte dens și complicat și atunci să avem un soft care ne calculează centrul de presiune din stat incipient și să avem o proiectare cât de cât aproximativă cu o integrare ușoară pentru ca să putem să ne planificăm layout-ul intern al rachetei. A fost, desigur, un ajutor imens. Designul în momentul de față este compus din un nose, fins, două tuburi de fibre de carbon care alcătuiesc tubul incipient și un payload. Payload-ul este de 6,5 kg, care îl vedeți aici. Acum am găsit nuiaua. Trec așa foarte rapid prin designul principal pentru ca să exemplific. Aceasta este un payload, are formatul de 50 de cm pe 10 cm pe 10 cm. Datorită constrângerilor din regulamentul EUROC, noi putem folosi doar unități prestabilite de către ei. Payloadul pe care l-am ales noi este un payload de tip CubeSat, specific 5U CubeSat. CubeSat-urile sunt microsateliți care sunt lansate de organizații precum Rospino de la noi, din România. Și un CubeSat, un 1U CubeSat are de mărime de 10 cm pe 10 cm pe 10 cm, iar regulamentul stipulează că noi avem voie doar să îndesăm sau împachetăm oarecum aceste CubeSat-uri sau să le legăm împreună cum am făcut noi, cu o densitate prestabilită și fixată de la ei, între 1 kg și 1 kg 300 de grame. Și atunci payload-ul nostru are o greutate nominală de 6,5 kg cu o dimensiune, cum am stipulat anterior, de 50 pe 10 pe 10. Dar colegul meu, Raul, va discuta un pic mai mult pe partea de payload. Eu discut asta doar din perspectiva de greutate. Aici ce se vede iarăși, avem un avionics bay pentru recovery systems. Datorită regulamentului avem nevoie de un GPS ca să fie activ în mod permanent. Aceasta are o dimensiune de 10 cm pe 10 cm pe 7 cm. În capătul acesta, între motor și avionics bay, avem un tube coupler. Diametrul rachetei noastre este de 16 cm și acum o să vedeți care este filozofia noastră de inginerie. Pentru designul incipient am folosit foarte multe reguli de mână ale inginerilor, care de obicei funcționează și apoi le-am testat empiric să vedem dacă se aplică, decât să calculăm riguros fiecare aspect. Am verificat ipotezele prin calcule, desigur, dar datorită faptului că dacă modificăm cu și 1 gram orice componentă din această rachetă, trebuie să recalculăm centrul de presiune din nou și atunci programele de genul ne este extraordinar de folositor. Ne sunt. Tube couplerul este de 7 mm grosime cu un bulkhead care separă motorul de restul rachetei integrat în el, astfel încât să avem un punct de sprijin care ține motorul în rachetă, pe lângă faptul că avem încă 3 centering rings, desigur. Colegul meu va discuta un pic mai multe despre motorul în sine, dar cred că a fost necesar să exemplific modul în care am împachetat racheta. Payload-ul se va ejecta din rachetă prin fața rachetei, nose cone-ul se va detașa. Avem o încărcătură în spațiul acesta de aproximativ 3 grame de praf de pușcă, care este apoi stopat de către o bucată de Kevlar, care are aproximativ o greutate de 1,5 kg, de dimensiunile 14 cm pe 7 cm. Bun. Pentru ca să verificăm că ipoteza noastră inițială, formulată așa un pic mai puțin riguros, poate funcționa și poate rezista la stresurile sub care îl supunem, desigur, folosim softul ANSYS și introducem greutățile și presiunile necesare pentru ca să ne asigurăm că componenta respectivă nu va ceda sub presiune. În modul actual am reușit să găsim că cel mai eficient cross între
structură și rigiditate al materialului și o greutate foarte scăzută a fost fibra de carbon de tip T700 epoxy, amestec cu o grosime de 5 mm, desigur împărțită, după cum am zis anterior, în două componente. Airframe-ul va fi de 137 de centimetri, este bucata cea mai mare care este arătată aici în poză. Aceasta rezistă cu brio și payload bay-ul apoi de 86 de centimetri, la fel, iarăși rezistă tot la fel. Tot așa, exteriorul putem să-l supunem tot în ANSYS la toate stresurile și vitezele pe care le preconizăm în avans. Și putem observa că, deși sunt o multitudine de forțe care acționează asupra corpului nostru, totuși avem o rachetă nominală care, măcar în punctul actual de simulări, încă lucrăm la simularea rigidă, în punctul nominal încă arată promițător. Trecând pe componente, prima dată aș dori să exemplific ce sunt centrele de presiune și de greutate, desigur, probabil fiind mulți dintre voi studenți la inginerie sau profesori, desigur, la noi. Cunoașteți cum se calculează un centru de greutate, dar centrul de presiune oarecum este mult mai dificil. Componentele trebuie să fie individual descompuse și apoi calculat normală la suprafață care va trage într-o anumită direcție dacă supunem sub un crosswind oarecare și în capacitatea aceea după aceea sunt un șir de calcule care, sincer să fiu, pe mine mă dor uneori când mă uit la ele, dacă sunt așa puțin mai neprofesional să zic. Dar figura aceasta exemplifică cum ar trebui descompus racheta bucată cu bucată și asta totodată este motivul pentru care folosim modelul de Open Rocket. După ce suntem 100% că modelul care a fost prezentat anterior și care este în continuare prezentat desigur, dar ați văzut ansamblul anterior, este modelul final, după aceea vom calcula desigur empiric cu foaia și cu pixul, după vorba lui Alex. Nose cone design-ul a fost una care, thankfully, nu a fost una deosebit de complicată. Raporturile de fineness ratios, care sunt raporturile dintre lungime și diametru, sunt clar stabilite a fi cele mai eficiente între ratio de 5:1 și 6:1. Noi am ales un ratio de 6:1. Asta înseamnă că în momentul de față avem un nose cone care are diametru de 16 cm și o lungime de 96 de centimetri. Acum, formele sunt foarte multe, după cum sunt exemplificate aici câteva, dar mergând prin anumite resurse publice declasificate, specific manualul militar pentru design la free body forms și rockets, declasificat în 1990, putem observa că între vitezele de Mach 1.2, Mach 1.6.9, care este viteza noastră nominală maximă, observăm o eficiență pe parcursul acestui accelerări și subsecvente de accelerări. Putem să observăm o eficiență cea mai bună din partea nose cone-ului specific de von Karman cu un C de 0, adică cu o formă de bombare spre vârf de 0. Von Karman este împărțit în, sau VD hack și VL hack-ul specific este împărțit în două diferite feluri. Poate să fie un von Karman de C egal cu 0 și un C egal cu 0,33. Este o putere la care se crește. Am demonstrația formulaică aici, dacă doriți să o priviți după prezentare, desigur, care crește bombarea spre vârf. Aceasta se vede foarte frumos la 3/4 power și la half power, că acolo sunt exemplificate un pic mai ușor. După cum puteți să vedeți că 3/4 power are o bombare mult mai puțin exagerată față de half power. Dar, datorită acestor grafice numeroase, am ajuns la concluzia că aceasta ar fi
Decizia cea mai aferent corectă. Acum, inițial, dorința noastră era de a pune un nose cone complet din aluminiu, dar unul la mână datorită greutății exagerate și dificultății de a scoate la un CNC un nose cone de aluminiu grosime de 5 mm, dar hollow pe din interior, dar totuși end-capped, deosebit de dificil, am decis să mergem pe varianta să punem un screw-on steel nose, care va trece de la vârf până la un diametru de 5 cm, adică fix bucată din vârf, ca să absorbe impactul, brunt force impact-ul de la șocurile termice respective pe parcursul zborului. Din simulările din ANSYS putem observa că în zborul nostru de aproximativ 49 de secunde până la apogeu, mi se pare, nose cone se va încălzi la o temperatură maximă de 220 de grade Celsius, datorită faptului că totuși timpul petrecut dincolo de bariera sunetului este destul de mic. Așa, bun. Celălalt motiv pentru care am decis să luăm restul nose cone-ului din fibră de sticlă, desigur, de grosime de 0,4 cm sau 4 mm, este datorită faptului că în regulamentul concursului suntem obligați să transmitem poziția live și actual la fiecare moment al lansării, nu doar al payload-ului, dar și al rachetei. Și atunci este la alegerea noastră liberă să decidem unde punem noi recovery system-ul, iar pentru noi, având în vedere că este deosebit de dificil pentru ca să tragem centrul de greutate în vârf, am decis să punem toată bucata de recovery avionics în vârf. Este o chestie care am uitat să o stipulez aici, la bucata asta. Desigur, nominalizarea centrului de greutate este preferat să fie la mijloc, obviously, și centrul de presiune mereu este preferat ca să fie la 2-3. Centrul de greutate aproape niciodată nu o să fie exact la mijloc, numai datorită greutății care se află în partea posterioară sau aftul rachetei, datorită, desigur, carburantului care se arde sau combustibilului care se ardă. Dar este și oarecum un beneficiu pentru noi faptul că nu avem fix la mijloc, datorită faptului, iarăși, că aceasta este racheta simulată la full weight. După cum puteți să vedeți aici în stânga sus, avem un mass with motors de 54 de kg, 560 de grame și un mass with no motors de 25 de kg, 903 grame. Aceasta va deveni deosebit de relevant pentru noi, pentru că cu cât va mișca centrul de greutate în față, dacă centrul de presiune nu-l urmărește, ajungem la un fenomen care se numește suprastabilitate. O să dezbat asta un pic mai încoace. Nu? Nu? Ok, n-am mai pus slide-ul ăla. Bine. Stabilitatea este aici calculată în vârf, stânga sau dreapta sus, scuze-mă, stânga mea. Aici avem stabilitate în calibri și aici avem stabilitate în procente. Acum, inginerește, putem să observăm, sunt anumite numere care sunt mai ideale. Stabilitatea în procente este ideal să fie undeva între 10 și 15% și stabilitatea în calibri este ideal să fie între 1,5 și 2,5%. Acum, datorită regulamentului de la EUROC, again, avem constrângere de design pentru ca stabilitatea în calibri să fie mereu măsurată la un minim de 1,5 kg. Scuze-mă, calibri, Jesus. În orice moment al deplasării, indiferent de shift-ul centrului de presiune, când trecem de viteza sunetului, care se numește supersonic shift. Stabilitatea în calibri se calculează prin a lua diferența dintre centrul de presiune și centrul de greutate și a împărți la lungimea rachetei, iar stabilitate în procente este diferența dintre centrul de greutate și centrul de presiune împărțită la diametrul rachetei și înmulțită cu 1/100, pentru ca să scoatem procentul. Și atunci acestea două, ambele sunt relevante, una fiind în principiu raportând centrul de greutate și centrul de presiune la lățime, respectiv la lungimea rachetei. Mai este o proporție care pe noi ne ajută când comparăm față de alte rachete care s-au mai lansat în trecut și acesta se numește fineness ratio al rachetei per total. Fineness ratio, desigur, este foarte simplu, nu este deosebit de dificil, este doar diametrul rachetei la cel mai larg punct, împărțit la
lungimea totală a rachetei. În momentul de față avem un fineness ratio, mi se pare, de 19,6, care pentru noi este destul de frumușel, datorită faptului că marea majoritate a rachetelor care trec în zona aceasta al supersonicului au un fineness ratio între 21 și 16. Bun. Trecând mai departe. Fin designul, din toate perspectivele, a fost cea mai complicată, numai datorită faptului că am avut o tonă de considerente. Desigur, de fiecare dată, dacă avem nevoie de un centru de presiune mai spre... mă iertați. Dacă avem nevoie de un centru de presiune care este mai spre capătul rachetei, vom avea nevoie de ființi mai mari. Dacă avem ființi mai mari, intrăm în două probleme. Unul la mână, tragem centrul de greutate în spate, care este obviously non-ideal, și ne întâmpinăm de problema de fin flutter. Fin flutter este întâmpinat după ce racheta trece o viteză anumită și, as the name sounds, the fins begin to flutter. Se parcurge un efect de warping, care nu doar că destabilizează racheta, dar dacă este suficient de accentuată, se rup cu totul. Da. Eu am pomenit de supersonic, am pomenit de cum se calcula supersonic shift-ul nostru? Nu. Ok. Îs un pic împrăștiat astăzi, vă rog să mă iertați. Da. Supersonic shift-ul nostru indică, din nou, cum am zis anterior, avem nevoie de un calibru minim de stabilitate dată de către cei de la EUROC de 1,5. Supersonic shift-ul ia în considerare schimbarea centrului de greutate în momentul în care ajungem la 343 de metri pe secundă, adică viteza sunetului. În acel moment, dintr-un total de 16 kg e motorul actual? Carburant, noi ardem 8. Asta înseamnă că centrul de greutate este tras masiv în față, dar trecând și bariera sunetului și racheta fiind împărțită pentru câteva momente, între o zonă cu o presiune deosebit de crescută și un aer foarte turbulent și o zonă de presiune foarte scăzută, centrul de presiune sare totodată în față. Este o modalitate pentru a calcula asta. Specific, iarăși reguli inginerești, se ia lungimea de la nose cone până la centru de presiune și se împarte la 8% sau 12% pentru supersonic shift-ul cel mai agresiv. Și atunci se socotește cât de în față se trage centrul de greutate și apoi totodată centrul de presiune se mișcă în față bazat pe supersonic shift-ul acesta care se calculează. Și pe modul acesta am ajuns la un calibru minim actual de 1,53 de calibri în punctul cel mai turbulent al deplasării noastre. Bun. Aici avem schematica unui fin, pentru ca să trecem prin niște elemente foarte de bază pentru înțelegerea audienței. Unde mi-e bățul? Nu iau. Partea aceasta care este cea mai groasă este cea care este lipită de rachetă și se numește root cord. Partea aceasta care este mai subțirică și este expusă lumii, dar totuși care este paralelă, se numește tip cord. Acum, finurile au o tonă de geometrii, dar sunt câteva geometrii care sunt exemplificate a fi cele mai ideale pentru zbor supersonic, specific cropped delta și tapered cropped delta, mi se par că sunt cele mai optime, da? Pentru trecerea barierei sunetului. Deci am luat câteva modele care erau preexemplificate tot din manualul anterior menționat al armatei americane, care s-a declasificat în anii 90. Am luat câteva modele și am observat care este comportamentul rachetei noastre și apoi, desigur, am modificat încetul cu încetul cu anumite considerente. Considerentele cele mai dificile, încă o dată repet, sunt greutatea care se adaugă dacă noi mărim ființii pentru ca să tragem centrul de presiune în spate. Avem fin flutter equation-ul, care iarăși l-am trecut aici, dacă doriți să-l vedeți, calculele sunt trecute în foaie. Dar fin flutter equation-ul ia în considerare, desigur, viteza la care se ajunge, grosimea materialului și densitatea aerului la anumite altitudini. Noi am calculat și pentru densitatea aerului la 0 metri și la 9500 de metri, ca să fim siguri că nu avem probleme pe parcurs.
Și în momentul de față, ființii care sunt proiectați de noi au trecut prin această ecuație de fin flutter, au o viteză nominală maximă de 651,2,1 metri pe secundă, iar viteza noastră maximă observată prin simulări este de 565 de metri pe secundă, adică Mach 1,92. Mach angle este o altă problemă față de care ne chinuim un pic de o vreme, dar în sfârșit de câteva zile avem un model chiar foarte funcțional, dacă nu chiar nominal. Mach angle este o asumare al unui punct unidimensional prin spațiu, care desigur își va lăsa un con în urma ei, specific turbulențele care se apar când un obiect trece de viteza sunetului. Acest con trece empiric și își scade din unghi cu cât mai mult obiectul accelerează. Formula este una care este foarte simplă. Asta este cea mai ușoară pentru noi de aplicat. În momentul de față, pentru viteza anterior menționată de Mach 1,69, avem un Mach angle de nu este egal cu 36,28, iar ființii noștri au un unghi interior, asta, de 32,99. Asta e. Unghiul acesta nu poate să fie mai mare decât unghiul acesta. Este o metodă, din nou zic, foarte simplă de a calcula. Teoretic vorbind, dacă am dorit să optimizăm ființurile noastre pentru caracteristicile specifice prin care va fi trecută, putem să mărim unghiul de atac al finurilor până la unghiul calculat de către formulele de calcul pentru oblique shock cone. Oblique shock cone-ul luând în considerare și geometria conului anterior și apoi și geometria finurilor. Este o serie de formule, iarăși zic, foarte dificile, dar de obicei din procedeele prin care le-am observat, diferența va fi aproximativ de 5-6 grade de leniency mai mare față de unghiul Mach dat și atunci pentru noi ca să ne asigurăm că nu avem probleme dacă cumva există o ardere mai potentă din nefericirea procesului de fabricare sau dacă cumva există o imperfecțiune în fabricare, să avem o marjă de eroare de măcar 15-20%, dacă nu chiar mai mult. Mult mai mult. Dar, da. Unghiul de atac, dacă este ridicat, desigur ne ajută iarăși la centru de presiune și la stabilitate totală al rachetei. Dar dacă noi avem un fin care trece de conul Mach, să zicem că se produce un con Mach care taie jumătate de centimetru fix aici la vârf, aici va fi o zonă de presiune foarte înaltă, aici va fi o zonă de presiune scăzută. Vedem un pressure differential în interiorul finului și finții cu siguranță se vor rupe, adică nici nu se pune întrebarea. Grosimea finurilor este o altă problemă care poate să fie pusă. Cross-section-ul poate să fie de mai multe feluri, desigur. Amatorii de rachetă folosesc cross-section-uri dreptunghiulare. Cei care sunt un pic mai amatori folosesc cross-section-uri care sunt chamfered, care sunt rotungite un pic, dar pentru rachete pe scală și mărimea aceasta, desigur avem nevoie de un cross-section care să fie un pic mai optim pentru noi. Noi am ales să luăm un hexagonal dual wedged design pentru cross-section. Avem câteva modele în CAD, dar din păcate, din cauza că grosimea este atât de scăzută, adică avem o grosime nominală de 6,5 mm în total, cred că ar fi de ajutor dacă v-aș desena. Aproximativ așa ar arăta cross-section-ul nostru. Sunt anumite raporturi pentru a împărți cross-section-ul acesta, cât la sută din diametrul total să fie anumit fiecare segment, dar regula de aur care s-a observat până în momentul de față este de 33% pentru fiecare componentă, care pe noi ne-a ajutat extraordinar de mult, pentru că de fiecare dată Open Rocket-ul, din păcate, nu are capacitate de a calcula airfoil-uri în mod foarte fidel ca și greutate, dar putem să intrăm în Open Rocket oricând, să vedem care ar fi greutatea calculată pentru un square cross-section și apoi să înmulțim cu 0,66 și ajungem la o greutate reală
Aici sus aveți un grafic care s-a publicat într-un articol din partea niște studenți de la MIT, mi se pare prin 2014, în care au observat diferențele de drag între un fin normal biconvex, care puteți să observați dacă veniți în față, desigur, sau acum sau după prezentare, sau dacă doriți să vedeți racheta noastră de 1000 de metri. Cross-section-ul acesta este un simplu biconvex, nu este foarte detaliat, desigur, fiind la nivelul unui amator, iar double wedge-ul are un grad de eficiență în fiecare punct al zborului mult mai ridicat. Așa. Trecând mai departe, cam așa arată când modelăm noi un fin în Open Rocket. Foarte simplu, dar pentru noi ce Open Rocket ne-a ajutat deosebit de mult este să calculăm, încă o dată zic, diferențele pentru centrurile de presiune la nivele subsonice. Calculele sunt integrate, putem să ne jucăm cu model până când ajungem la o formă cât mai stabilă, care pentru noi aceasta era. Materialul din care vor fi fabricați finzii vor fi, desigur, din double woven carbon fiber. Noi, în momentul de față, avem un parteneriat cu firma de armamente Cargill din Brașov. Ei ne-au asigurat că au ei capacitate de a produce cu un blend care au zis că folosesc ce este în stoc, dar double woven carbon fiber, desigur, au și atunci ne lăsăm pe mâna lor când vine fix vorba de asta, recomandarea lor. Aici aveți, desigur, acum poate că este un pic dificil de interpretat, modelat în SolidWorks, valoarea 2-dimensională, adică plată, oarecum, dacă asta ar fi în finul, adică e cross-section-ul plat al finzurilor, cu lungimile necesare, după cum am zis, 6,5 mm de grosime totală, când vine vorba la grosimea din tip cord și root cord la fel, adică în partea asta. Distanța de aici până aici va fi de 6,5 mm, scuze. Root fillets, dacă ridicați racheta din nou, o să observați că este bucată din rachetă care se prelinge pe lângă fins și se atașează înapoi tubului. Pentru ca să nu fie un mating angle de fix 90 de grade între fin și tub, de obicei există un chamfer care se pune pe lângă, care se numește un root fillet, e un fillet la urma urmelor. Pentru orice rachetă care trece pe nivel subsonic, de obicei se recomandă un raport, am uitat, e ceva de genul 1/6 sau 1/7, dar nu țin minte 100% din înălțimea totală al finului. Dar datorită faptului că noi trecem de viteza sunetului, dacă avem root fillets prea exagerate, pe noi ne impactează masiv și atunci recomandarea generală este să lăsăm root fillets la exact aceeași grosime ca grosimea rachetei, adică grosimea în fiecare parte. Da? Deci asta ar fi oarecum, dacă aș desena profilul, aceasta este de 6,5 mm, 6,5, încă 6,5 pe ambele părți. Bun. Aici iarăși este în SolidWorks, dar în model tridimensional, unde se observă un pic mai frumos modelul actual. Aici o să-mi las colegii de la Departamentul de Analitică să vorbească un pic, Alex Mureșan și apoi, dacă vrei să vorbești și tu, Ștefan. Aici am pus niște grafice de ale tale. Hai, Alex, take the stage. Trebuie un picuț de matematică, acum îmi pare rău. Pe lângă partea de mentor, pentru care m-a rugat Luca să fim în echipa respectivă, departamentul meu în prealabil se ocupă cu analiza complementară a părții de fizică propriu-zisă, a ceea ce face racheta să zboare. Și am observat în literatură și standard de diferite programe și softuri care sunt făcute să simuleze toate proprietățile aerodinamice, aia e o primă parte, și în prealabil toate proprietățile dinamice ce permit rachetele să ajungă la diferite înălțimi în funcție de nu știm ce parametri, că sunt numai niște numere, le implementează ei în calculator, calculatorul îți scuipă un rezultat și tada, ar trebui să zboare. Nu-mi place cum funcționează asta. Și atunci, prima etapă pe care am făcut-o eu împreună cu departamentul de analitic, în prealabil colegul Ștefan de la matematică, informatică și Rareș, a
să căutăm și să dezvoltăm un model propriu-zis, dinamic și fizic, ca să obținem parametrii de interes, pentru care îi putem și corela cu valori experimentale, și după aceea să ne creăm propriul nostru soft, după cum o să tragem înapoi ca să vedeți, propriul nostru soft specializat pentru racheta noastră, datele noastre și să funcționalizăm în paralel cu partea de experiment. Și cum ne-am gândit să facem chestia asta? O să vă prezint succint și pe scurt modelul nostru caracteristic teoretic, care presupune în felul următor. Secționarea rachetei, văzută doar pe jumătate, pentru că din punct de vedere fizic ea ar trebui să fie simetrică, e un desen exagerat a structurii noastre. Și practic modelul ce presupune este urmărirea modului în care combustibilul se propagă din punct de vedere termodinamic, nu dinamic, pentru că din punct de vedere dinamic ar trebui să obținem funcții de timp caracteristice pentru toți parametrii noștri din interior. Foarte greu și imposibil de a urmări și atunci mai bine privim termodinamic povestea din punctul de vedere a combustibilului. Ceea ce presupune chestia asta. Noi ne uităm în prealabil partea asta de simulări la finalul rachetei, finalul însemnând ultimele 3 secțiuni. Fiind de la 3 camere compartimentate, se numește camera de combustie, combustion chamber, da? Gâtul, sau throat în engleză, numim throat, da? Și nozzle, sau camera de evacuare. Modelul nostru ce presupune? Presupune urmărirea combustibilului propriu-zis, parametrilor termodinamice ai combustibilului, ce evoluează de-a lungul timpului în urma celor 3 camere, în interiorul celor 3 camere. Și care e rolul acestor parametri termodinamici? Păi, după cum am spus, unul dintre cei mai importanți factori fizici pentru a obține o înălțime dorită pentru racheta noastră din punct de vedere dinamic se numește thrust sau forța de tracțiune caracterizată. Da, hai să desenăm aici așa schematic cum arăta combustibilul care e expulzat. Din punctul de vedere dinamic și legea a doua lui Newton pentru combustibilul respectiv, forța asta de thrust, care e un parametru important pentru structura noastră, e calculată empiric și fizic să facem felul următor. Odată e rata de evacuare a masei pe timp de combustibil, ori viteza de evacuare sau exhaust velocity pe care îl folosim noi, plus și avem o diferență de presiune aici, e presiunea de exhaust minus presiunea atmosferică, ori aria nozelul respectiv, această arie caracteristică. Bun. De ce e importantă această forță de thrust? Asta practic e motorul generativ a modelului nostru fizic. Calculăm asta cu această forță implementată, bineînțeles, și cu rezistența la înaintare pentru un corp fizic. Ne poate determina nou, efectiv, până la ce înălțime poate ajunge racheta noastră. Acum, întrebarea e cum calculăm chestia asta din punct de vedere teoretic? Păi în felul următor. Prima dată identificăm ce se cunoaște și ce se poate implementa experimental. O rată de evacuare a masei în funcție de timp, ni s-a spus că se poate cunoaște din punct de vedere experimental și o caracteristică a rachetei. Presiunea atmosferică se cunoaște și o putem implementa în funcție de altitudine. Să zicem că aria gurii de evacuare se poate măsura și o cunoaștem și pe asta. Întrebarea e acum, cum putem determina viteza de evacuare a combustibilului și presiunea la care se află combustibilul în camera de evacuare? Ei bine, aici vine tot modelul nostru fizic, care ce presupune? El vede întregul combustibil ce se propagă de-a lungul rachetei propriu-zis, ca fiind un model quasi unidimensional al unui fluid ce se expandează izoentropic. E o formulare extraordinar de exagerată. Practic, ce ne spune nouă e că tot combustibilul suferă de-a lungul traiectoriei o transformare adiabatică. Există foarte puțină generare de căldură ce se propagă de la combustibil odată cu exteriorul rachetei. Și ce ne asigură pe noi să putem să spunem că modelul ăsta e viabil? Inginerește, și asta se implementate și în codul nostru, avem un factor de reliabilitate care se numește eta, care ne asigură că modelul teoretic e foarte compatibil cu modelul practic și experimental și implementează totodată și legi de scalare, adică putem face racheta mai mare, mai mică, mai strânsă, mai legată, diferite forme. Și asta se calculează foarte ușor în felul următor. Se ia, de fapt, pătratul vitezei de exhaust, cea reală, măsurată, și se împarte la viteza de exhaust calculată teoretic pentru modelul ideal și se ia tot raportul ăsta la pătrat. Ei bine, inclusiv NASA și alte inginerii aerospațiale folosesc
coeficientul acesta, care spun în literatură că dacă acest eta aparține între 0,95 și 0,98, modelul nostru teoretic e 95 sau 98% compatibil cu partea experimentală. Și de ce spun că ăsta e un foarte bun factor ce ne permite să și rescalăm toate dimensiunile rachetei și cât combustibil punem înăuntru? Îi pentru că din punct de vedere teoretic, toți acești parametri, ăștia doi în cazul de față și alții, depind de proprietățile fizice ale rachetei, mărime cât combustibil punem înăuntru. Și atunci, partea de analitică, ceea ce face scopul părții noastre de analitică este în felul următor. Cu acest model quasi unidimensional de propagare termodinamică este să determinăm viteza de exhaust și presiunea de exhaust. După aceea implementate în forța de tras să avem efectiv un thrust efectiv și după aceea să verificăm cu partea experimentală, nu e compatibil modelul, repetăm calculul, repetăm modelul și un ciclu de ăsta self-consistent până când teoria ajunge la convergență cu experimentul și obține rezultatele. Ceea ce este implementat în cod, ca să nu mai plictisesc cu foarte multă parte de matematică, codul efectiv, cum am spus, asta are ca scop final să calculeze acest FT, eta, în funcție de diferiți parametri. Practic, noi avem un set de parametri de input care pornesc din camera de combustie, parametrii ăștia de input fiind în felul următor. E temperatura de ardere a combustibilului în camera de combustie, presiunea de ardere a combustibilului în camera de combustie, densitatea combustibilului și totodată aria fiecărei camere respective. O să fie foarte importantă această arie. Hai să numesc aria combustibilului. Ăștia sunt parametri de input. Cu acești parametri, presupunând acest model ca fiind reliable și corect, atâta timp cât eta-ul între valorile respective, ne permite să calculăm temperatura, presiunea, densitatea și aria efectivă a combustibilului în oricare dintre aceste camere prin transformări termodinamice. Și un parametru foarte important pe care o să-l numesc acum, ceea ce o să ne asigure faptul că racheta poate să atingă viteze supersonice, ați tot întâlnit în toate graficele reprezentate, numărul Mach. E bine, numărul ăsta Mach nu e o entitate așa apărută în aer sau ingineria, ci e un concept fizic ce se poate calcula și în cazul nostru, sau mai precis în modelele acestea de rachete, e implementat prin intermediul raportului ariei oricărei camere, privind povestea de aici, adică atât combustie, throat și nozzle, la o arie caracteristică a steluță. Explic imediat ce face această steluță și o să scriu numai formula asta ca să fie important. Deci, această ecuație implică efectiv numărul Mach, M, și un coeficient de dilatare adiabatic, așa, 2 gamma, 1 plus, cum era, e gamma minus 1 pe 2, numărul Mach la pătrat ăsta aici, așa, și tot ăsta la ceva coeficiente de tipul gamma plus 1, totul supra 2 pe lângă gamma minus 1. Ok, gamma fiind coeficientul de expansiune adiabatic, arele le-am explicat ce înseamnă, iar numărul ăsta Mach de aici, el o să fie sanity check-ul nostru, practic tichetul care o să ne asigure că racheta poate să zboare sau să atingă viteze supersonice. Mach-ul ați văzut că e definit de foarte multe ori ca raportul dintre viteza pe care are propriu-zis mobilul nostru, raportată la viteza sunetului la o anumită altitudine. Ei bine, ca rachetele să poată să atingă, din punct de vedere termodinamic, nu luăm în considerare entități hidrodinamice și efecte de rezistență la înaintare cu aerul, aia vin după. Pur termodinamic, ca o rachetă să poată să atingă viteze supersonice, M-ul ăsta, care e un număr adimensional ce ia valori între 0 și 1, trebuie să se comporte în felul următor în camerele respective. Ideal vorbind. În camera de combustie, numărul Mach ar trebui să fie mai mic decât 1. O să fac un pic de avansare. În ultima cameră, numărul Mach ar trebui să fie mai mare decât 1. De ce am zis că aria asta steluță e importantă? Această arie critică e de fapt aria ideală pe care ar trebui să o aibă un gât, un throat, astfel încât numărul Mach să fie definit la acest chokehold, așa se zice, să fie exact 1. Dar exact 1. Și atunci,
ce are implementat softul nostru specializat pentru racheta noastră, e să ia în considerare toate aceste elemente fizice și să ne le reprezinte grafic. După cum puteți vedea, e un spațiu multidimensional cu foarte multe variabile și foarte multe situații. Scopul programului care este? De a plota diferite dependențe ale factorilor acestor factori fizici, unul în funcție de celălalt, ca să identificăm, pur și simplu teoretic, care cazuri sunt fiabile, cât de mare e racheta, cât combustibil punem înăuntru, cât de repede arde, cât de dens, mai puțin dens, cât de lungă, cât trebuie să fie trotul respectiv. Toate aceste variabile sunt practic o serie de cazuri foarte, foarte specificate, iar scopul programului propriu-zis este de a ne ajuta să eliminăm cele care nu sunt fiabile fizic. Și atunci, în momentul în care am identificat, cu ajutorul programului, o clasă de cazuri în care spunem asta se poate, asta nu, asta se poate, asta nu, asta se poate, asta nu, putem merge și compara și, bineînțeles, discuta cu partea experimentală pentru a implementa după aceea diferite schimbări, optimizări și în cele din urmă se ajunge la o convergență, cum trebuie să fie făcut în departamentul științific, că nu poate teoria să meargă separat față de experiment, că altfel nu e știință. Și atunci asta e o fază principală și preliminară pentru partea de analitică, că după ce ajungem la o convergență pe partea asta de aerodinamică, de termodinamică a combustibilului, aceste valori optime pentru cazurile specific identificate vor fi luate mai departe și vor fi implementate în concepte de aerodinamică, pentru că cu forța de tras, după aceea putem să luăm în considerare în funcție de solidul nostru fizic, ce dimensiuni și ce forme are, diferite forțe de rezistență la înaintare cu aerul și, bineînțeles, forțe ce ar tind să inducă anumite momente ale forței sau momente cinetice asupra rachetei, după cum o spus și Lucas, că e foarte important raportul ăsta dintre centru de masă și centru de presiune. Sunt modele teoretice și pentru aceea, dar ăsta e un plan pe mai încolo. Momentan e să ne asigurăm că suntem în conformitate cu standardele cerute de celelalte agenții și structuri care utilizează concepte de dinamica rachetelor. Cam atât pentru partea de analitică. Dacă sunt întrebări sau legate de partea de program sau soft. Bineînțeles. N-am apucat să o scriu. Care? Acesta? Din câte am înțeles, e pur și simplu o consecință a modelului de a vedea combustibilul sub forma unui fluid, pur și simplu. Și atunci, de unde provine termenul acesta, explic acum, dacă pot să-l mai lași un picuț. Da? Conform principiului 2 al lui Newton, forța de tras ar trebui să vină nu-i masă ori accelerație, ci în cazul nostru de față îi rata de variație a impulsului cu timpul. Da? Dacă vorbim pur și simplu de combustibil, M ori V pe dt. Prima componentă s-ar și vedea, domn profesor, de unde vine, e M ori dV pe dt, prima bucată. Cea de-a doua componentă e o variantă inginerească a termenului al doilea, ca fi... aici e V. Așa. E M dV pe dt, care fiind accelerația. E de fapt pur și simplu masa ori accelerația, dar din punctul de vedere a modelului e mult mai fiabil să vedem ca și pe un fluid și atunci e mai fiabil să vedem forța ca fiind un gradient de presiune ori area caracteristică prin care iese combustibil. Deci doar rescrierea formulei respective. Și asta strict pentru combustibil. Și viteza de exhaust, cum a spus foarte bine, că și aia depinde de presiune la un moment dat. În codul nostru, că la asta lucrăm în momentul de față, foarte multe formule sunt extrem de complicate, că vedeți că sunt la niște puteri de tip gamma plus 1 împărțit la nu știu ce alt raport. Computațional vorbind, să le luăm, să le implementăm în cod așa cum sunt astea, foarte dificil, inclusiv viteza de exhaust. Și atunci, noi în loc să plotăm viteza de evacuare, plotăm pătratul vitezei de evacuare, care e, de exemplu, în felul următor. 2, explic imediat ce înseamnă. Gamma minus 1, T0 supra M și după cum bine ați spus, domn profesor, depinde într-adevăr de presiune. Gamma minus 1 pe gamma. Da? Deci depinde de coeficientul adiabatic a gazului caracteristic, temperatura pe care o are în camera de combustie inițial, raportul ăsta de presiuni, presiunea de evacuare odată și presiunea pe care a avut-o inițial în camera de combustie.
din nou coeficientul adiabatic, și avem aici două mărimi cu bară. Practic, e de fapt o mediere, pentru că modelul ăsta l-am preluat pentru combustibil de tip fluid, combustibil lichid care se folosește. În cazul nostru noi avem combustibil solid. Modelul e adaptabil pentru, după cum am spus că sunt metode de scalare, pentru cazul combustibilului solid, doar dacă modificăm constanta gazelor ideale, ca așa se folosește, și masa molară medie. Ce am făcut noi aici, ca să optimizăm strict pentru programul nostru, e că noi o să avem o pulbere pusă în camera de combustere. Pulberele ne putem imagina, statistic vorbind, ca și o distribuție de mici mărgele într-un anumit volum. Și atunci, ce am făcut eu e să recalculez raportul ăsta R mediu pe M mediu, ținând cont că în loc să avem o distribuție că avem un gaz propriu-zis, să luăm o distribuție, să zicem, random, orientată de diferite entități mici, molecule sau atomi în cazul nostru, distribuiți în spațiu. Și atunci e optimizat modelul nostru și pentru partea de solid. Și pentru etapături de viteză am dificultate de consulare. Foarte bună întrebare. Cum se măsoară experimental? Viteza de discutare. Da. Putem să scoatem prin un device pe care punem efectiv motorul propriu-zis, să împingă un senzor de presiune și putem să scoatem de acolo. N-ai rămas cu contrastul și relații între astea. Deci avem relație, aparent avem relație cu M punctul ăsta respectiv și putem să scoatem de acolo relația propriu-zisă. Sunt foarte multe corelări între acestea. De astea graficele ne pun la dispoziție fiecare în funcție de fiecare. Deci ar trebui să vedem o serie întreagă de palete. Cu mare drag. Ca să fac o întrerupere numai foarte mică, între ce fac eu și ce fac băieții de la analitică există o lume de diferență, iar mi se pare că în momentul de față, pe piața actuală, indiferent free-to-use, proiecte de GitHub sau plătite în capacitate comercială, nu există softuri care să simuleze ratele de expansiune sau de flow la motoare, nici pentru simulările mișcărilor supersonice, dincolo de o modelare simplistă. Mi se pare că folosesc ăsta, în ce model folosesc cei de la ANSYS? Navier-Stokes, dar folosesc o variantă hipersimplificată, mi se pare că se numește Theta Omega sau ceva de genul. Da. Plătesc după aia la un moment dat pur și simplu o contribuție, că dacă avem forma asta specifică de Navier-Stokes pentru modelul nostru, le putem optimiza și putem cere credențiale că astea sunt ecuațiile utilizate de noi și nu știu care e termenul specific. Da, practic ai un act doveditor care spune că astea sunt ecuațiile pe care doar dumneavoastră le puteți folosi așa. Inclusiv filmele care folosesc motion-ul pentru diferite fluide plătesc licențe, așa. Au licență pe ecuațiile Navier-Stokes simplificate astfel. Dacă avem timp și răbdare într-o bună zi, putem ajunge la același lucru, că deja avem și idei cu sateliți, traiectorii pentru sateliți dependente de timp, cu forțe Coriolis și așa mai departe. Avem idei. Desigur, softurile astea există în lume, numai că nu există acces public pentru ele. Fiecare firmă le ține super secret, deci dacă băieții, numai văzând, observând ce au reușit să facă până acum, dacă băieții o țin tot așa, eu zic că în 6 luni de zile reușesc să scot ceva care are concurență cu softul intern folosit de firme. Știu for a fact că americanii în modelarea rachetelor antitank folosesc ceva soft vechi din 2005 sau 2006. Îi depășim în 6 luni de zile, realistic vorbind. Dar cum văd băieții că au lucrat? Ștefan lucrează, cred că de o lună jumate. 2 luni, maxim. O lună jumate. Da, vezi? Și, da. E bine, în fine. Vă laud, băieți, bravo. Zici, ok, Șerban. Bun. Nu o să vorbesc chiar așa mult despre combustibil, partea chimică, din cauza că nu cred că prea mulți de aici ne interesează așa tare. Ideea cu de ce am ales acest combustibil este că nu avem extrem de mulți compuși negativi care sunt eliberați în atmosferă. Momentan în industrie se folosește combustibil APCP, Ammonium Perchlorate Composite Propellant,
Acesta folosește perclorat de amoniu, care scoate în atmosferă acid clorhidric când este ars. Acesta nu, din fericire. Și pe lângă asta îmi place foarte mult că este extrem de tunable. Avem componentele separate, avem un oxidant, avem combustibil metalic, avem un compus care ține toate împreună, siliconul care acționează ca un plasticizer, face mai ușor de turnat, îl face mai greu de crăpat și mai funcționează și puțin ca barieră pentru umiditate, și sarea care este pur și simplu pentru a încetini arderea și pentru a scade presiunea în motor. După cum au vorbit și colegii, acesta este un model de thrust curve. Așa arde motorul nostru la momentul actual, mai avem puțin de lucrat la el din cauza că în cel mai bun caz ar trebui să fie o linie dreaptă, mare parte, n-ar trebui să avem aceste picuri că poate să dea șocuri termice. Momentan este testat și funcționează și așa, nu avem probleme cu grain-ul de trot care o să vorbim imediat. Și acum o să vorbi colegul despre cum aflăm vitezele, o să vorbesc cum aflăm și shape-ul de la nozzle. Vom porni tot de la unghiul de Mach. În cazul acesta este calculat puțin diferit. Avem forma, avem o linie dreaptă, avem o intrare, care este throat-ul, care îl știm pentru că... Așa, avem o intrare și se calculează viteza care iese din motor, velocity-ul, și viteza sonică. Velocity-ul, să zicem că ajunge undeva pe aici. Viteza în timpul acela, la viteză sonică, unda de sonor, da, așa, ajunge undeva până aici. Se trasează un cerc cu centru acolo, se ia o linie se ia tangenta până în punctul acesta, se face linia și pleacă mai departe. Ăsta va fi unghiul maxim. Și acesta face endpoint-ul. Și după aceea se face același lucru pentru orice unghi mai jos de atâta și așa ajungem la această formă de unde tot combustibilul va ieși drept. Astfel nu vom avea nicio pierdere. Singura problemă cu asta, probabil dacă ați văzut lansări, ați observat că un model specific în combustibil, la ardere, numit McDiamonds. Problema este că, deși avem un model care teoretic este perfect, lumea este imperfectă, o să avem presiuni exterioare diferite de cum am modelat noi și teoretic acest model funcționează doar pentru o presiune, doar la un moment, doar pentru o viteză. Și asta se folosește oricum în industrie, nu avem ce face, nu există o aproximare mai bună din cauza că asta ar însemna să poți schimba geometria în zbor, ceea ce este imposibil. Pe lângă asta avem aici și o modelare în CAD făcută recent. După cum vedeți, avem materiale diferite, avem nevoie la throat pentru că acolo avem toată masa din motor arsă concentrată într-un singur punct, astfel avem o eroziune foarte mare, așa că avem nevoie de un material care nu se eroade termic rapid. Acesta, în general, este din grafit și asta vom face și noi. Pe lângă asta, grafitul are capacitatea de a stoca extrem de multă căldură, așa că va trebui să-l izolăm termic de restul rachetei. Pentru asta avem un exterior făcut dintr-un material numit silica fenolic. Acesta este un material ablativ, transmite puțină temperatură, este rezistent la șocuri termice și ne salvează mare parte și pentru a putea obține motorul în frâu și a nu exploda, avem un exterior din aluminiu care are o rezistență comparată cu temperatura destul de bună. Și o privire de viitor, ceea ce mi-aș dori eu să fac mai departe dacă am fi avut bugetul și opțiunea de a experimenta și a face modele, este un combustibil complet nou. Nu a fost încercat niciodată decât la un nivel mic și nu în această configurație. S-a încercat să se facă un combustibil numit Alice, care este nanoparticule de aluminiu înghețate în apă. Avantajul cu el este că față de restul combustibilor aici avem apa care este ca și oxidant, 50% apă, 50% nanoparticule, așa că avem fuel rich față de combustibilul trecut care avea doar 20% combustibil total în el, cum ar veni. Avantajul cu aici este faptul că
Am căutat metode de sintetizare. Singura metodă viabilă care am găsit-o a fost Electric Explosion Wire, în care luăm pur și simplu într-un aparat un fir metalic din aluminiu, îi dăm un amperaj extrem de mare, acesta se încălzește extrem de rapid, se face în plasmă și după aceea se condensează înapoi în nanoparticule. Cum putem după aceea să ne facem și nanoșelul de care vorbesc aici? La cel de carbon este extrem de simplu, pur și simplu adăugăm un hidrocarbon în mediul în care acesta este... Ok. Un hidrocarbon în mediul în care acesta este sintetizat. La partea de nichel nanoshell este mult mai greu. Trebuie, după ce îl facem, să-l punem într-un mediu din... Nu mai țin minte exact cum era toată chimia din spate. Pur și simplu într-un izopropil care are dizolvat în acesta ion de nichel plus hidroxid de sodiu. Și după aceea se vor atașa în mediul de reducție de nanoparticule nichel. Astea două separate au fost făcute, dar nu s-a fost testată combustie la ele. Ok, acum întrebări dacă tot. Ce impuls total avem? Ce impuls specific în anumite secunde care ai trecut cam repede prin trascăpul? Dacă ai putea povesti și lungimea totală, diametrul... Asta mi se pare că nu prea au sens, nu doar că e discuție tehnică. Lungimea totală a motorului este undeva de 120 cm, dintre care 20 cm este nozzle-ul, 108 este combustibilul în sine, fuel grain-ul, iar restul sunt un end cap care trebuie să-l facem, care ține motorul în partea de sus. Pe lângă asta avem un thrust total de 32 de kN secundă. Acesta este un model mai vechi care l-am pus aici. Impulsul acesta este un delivered ISP de 220 de secunde, parcă, la cel curent. Și mai întrebări pe genul ăsta? Pe asta? Atât, ok. Alte întrebări? Bună, cum o prezenta colegul Lucas înainte, sunt Simon Caraul, Electrical and Payload Lead și am să vă prezint azi ideea de payload. Cum a prezentat Lucas precedent, avem CubeSat-ul care are latura de 10 cm și noi am avut inițial o altă idee de payload, dar din motive juridice n-am putut să o implementăm, așa că am venit cu o nouă soluție. Când sunt calamități în lume, avem probleme de telecomunicații și, mai important, vrem să și identificăm diferite situații de urgență, persoane blocate sub nu știu, cu tremure. Se întâmplă nenorociri și vrem să le vedem. Așa că noi am venit cu ideea cum presupune și concursul, la momentul în care racheta merge în aer, trebuie să lase payload-ul să fie în free fall, cu o parașută. Și cu această parașută și în free fall, noi vom comunica cu baza, cu ground station-ul, sau ce o să fie, să dăm live feedback și video feedback și să extindem comunicarea, având un avantaj real, fiind la 10 km altitudine, că acolo trebuie să dăm release la payload, avem over the horizon, avem extindere foarte mare pe radio. Structura cam asta ar fi, așa am gândit-o. Cum a zis și Lucas, noi vrem să ne axăm pe 5U. Trebuie neapărat să avem, acolo sus se vede recovery and antena, trebuie să avem neapărat partea de parașută. În regulament, dacă nu greșesc, trebuie să avem 9 metri pe secundă descend-ul. S-ar putea să greșesc, dar noi am reușit să facem de 4,5 metri pe secundă. Așa în modalitate avem și mai mult timp să stăm în aer, să avem video, feedback, radio, extindere, whatever.
Și după aia o să avem o antenă care e ca un fel de bandă, se leagă de parașută și așa putem să avem o altă antenă pentru comunicații. După aia o să avem battery și battery measure system. Ne-am gândit la 130 de Wh/oră. Asta ne dă amplă uptime. Nu o să avem probleme de baterie, nu o să avem probleme că rămânem fără energie la subsisteme. După aia, main control and computation. Ideea e următoarea. Vrem să, structura care am gândit-o eu, să avem un main control. Ar fi ideal un real-time system în care avem toate subsistemele între ele conectate la orice am alege să fie și care comunică între ele, cum se și vede aici. Avem broadcast-ul care comunică cu partea care urma să o prezint sau battery measure system comunică cu main control și avem informații în timp real. După aia avem nevoie și de un Raspberry Pi pentru video encoding ca să trimitem mai departe la ground station. Avem nevoie după aia de interfațarea cu antenele propriu-zis, care sunt radio boards. Vom alege cel mai probabil 5,8 GHz sau poate 2,4, că există și asta ca o soluție pentru chestia asta de video feedback, ca să avem un flow de date constant și cu latență foarte mică. Și o să avem nevoie pentru partea de camere, avem nevoie de un senzor de IMU. Trebuie să vedem pe axe cum ni se mișcă parașuta, că fiind la altitudine mari, orice vânt ne poate deraia parașuta și nu mai putem să știm exact unde ne uităm, unde este unghiul nostru de la cameră. Așa că o să implementăm și un gimbal care automat se mișcă pentru a compensa aceste deviații de unghi. Da, bun. O să luăm o pauză. Numai o secundă. Ok, we're back. Bun. Avem un timeline foarte rough pentru dezvoltarea actuală, având în vedere că în momentul de față racheta ne este dezvoltată în raport de 99%, mai puțin poate față de payload-ul nostru și niște chichițe amănunte, precum ar fi shear bolt-urile, integrarea niște screw-urilor minore pentru a ține motorul în loc. Sunt anumite mecanisme micuțe. Dacă nu știți ce sunt shear screws, mă iertați, shear screws țin nose cone-ul în loc până în momentul în care detonează încărcătura de praf de pușcă, astfel încât să nu zboară nose cone-ul așa din greșeală de pe rachetă, dar trebuie simulate, componentele le avem deja în SolidWorks toate simulate, dar trebuie doar modelat și aceste mecanisme minore, dar asta n-ar trebui să dureze mai mult decât o săptămână, două. Avem apoi colaborarea noastră cu Carfield, ne acoperă și motorul cât și racheta în sine, astfel încât vom merge până la Brașov, prima dată pentru ca să testăm arderea reală al motorului, să vedem dacă este fezabil și dacă datele simulate sunt în raport de măcar 98-99% față de motorul simulat. Dacă nu, după aceea trebuie să modificăm racheta pe măsură pentru ca să compensăm. Dar dacă motorul este în regulă, facem 2-3 prototipuri de motor. Dacă avem 2-3 arderi successful cu toate datele nominale, vom construi primul prototip care tot de Carfield se va realiza. Lansarea incipientă se va face la cei de la Carfield are un parteneriat cu poligonul de la București pentru lansări până la 3000 de metri.
Vom face o lansare sau 2 de 3000 de metri, dar din păcate în România nu există loc juridic unde putem să facem o lansare până la 9000 de metri, având în vedere starea actuală cu războiul din Ucraina. Am vorbit cu 2 domni, unul care este șef la turnul de control din Mureș și unul care lucrează la turnul de control din Cluj. Amândoi mi-au zis că numai autorizația necesară de la Administrația Națională pe Aerospațiale ar dura extraordinar de mult și la fel trebuie și alta de la Romața, mi se pare. În fine, este un cadru legislativ care ar dura un an jumate, asta cu tot cu relațiile și oamenii cunoscuți de acord. Armata română în momentul de față nu are poligon pentru testare la 9 km deloc. Nu avem unde să lansăm așa ceva, decât în Portugalia. Mi s-a zis că putem să testăm la poligonul militar de la 5 până la 5 km maxim. Da. Deci avem un height ceiling maxim, dar asta e în cazul cel mai ideal. Cel mai probabil o să fie folosim poligonul de la Carfield de 3 km. După ce reușim să finalizăm racheta, datorită faptului că pentru un successful launch nu avem nevoie neapărat de un payload finalizat, avem nevoie de un payload care poate să fie ejectat din rachetă și are o parașută separată. Desigur, primim puncte în plus pe payload, dar nu este prioritate pentru noi. După ce reușim să terminăm primul launch, vom face și un launch cu un payload pentru ca să ne asigurăm că avem successful deploy la un payload și apoi vom termina. Eu sper, chiar am speranțele cele mai mari ca să avem prima lansare prin iulie-august, dacă toate lucrurile merg bine, și apoi încă o lansare prin septembrie și în octombrie mergem la concurs în a doua săptămână din octombrie. În momentul de față avem 2 sponsori, pe lângă, parteneri. Unul fiind Rospin, care este Romanian Space Initiative, poate că este cunoscut printre voi. Ei au inițiativă de educare științifică în România pe domeniul de aerospațiale, cât la licee, cât și la facultăți. Și mai au și latura aceasta de dezvoltare microsateliți. După cum am pomenit anterior, ei în momentul de față au reușit să lanseze, mi se pare, racheta 3U și vor să mai lanseze încă una, parcă. Da? Avem câțiva membri în componența echipei care sunt chiar de la Rospin, cum este Nicolae, ridică mâna, salut! El este în anul 1 de la noi la facultate și este și membru Rospin pentru câți ani? 3 ani? Da. 3 ani, ok, bun. Noi avem relații foarte bune cu Rospin, mereu am avut din 2022, 2023, 2024, când am concurat la cele 2 ediții de CanSat, cu el sub tutela lor, am concurat în 2024, am mers până la Brașov și încă o dată stipulez, am luat locul 2 cu ei. Ăștia suntem noi, încă făcând modificări în tren spre Brașov. Unde am făcut concursul, puteți să vedeți trusa mea de scule așa deschis în background. Așa, în acest cadru, pe vremea aceea încă eram doar 4 în echipă, eram eu cu Tori și cu Dragoș Pintilei, împreună cu Tudor Radu Direse, care în momentul de față ne este alumn, a fost la facultate. Bro, Tori, un minut. Au fost la noi în echipă, au terminat anul trecut electronică și telecomunicații la noi la UTCN, la noi în Cluj, zic, nu aici la noi în Babeș. După care s-a dus mai departe la Poli București pentru a începe un master în electronică, în care este în anul 1. Pe el l-a ajutat foarte mult aderența în echipa noastră, datorită faptului că nu doar că au reușit să-l împingă în față și să nimerească un internship la Analog Devices, aici în Cluj, de 6 luni de zile, cât timp a fost în anul 4, dar au mai nimerit și o angajare la o firmă mică din București pe microelectronică, tot pe fondul acestei concursuri. Arată foarte bine pe CV pentru voi studenților care sunteți în audiență, care poate vă interesează. Suntem parteneri, desigur, și cu ASF UBB-ul. În sfârșit, de curând, s-a oficializat parteneriatul nostru, a trecut de birou de conducere. Salut, Darius! A trecut de biroul de conducere, a trecut votul din adunare generală, avem parteneriat oficial prin ei. Vom face o tură de distribuire de formulare 230 în curând, deci am făcut o tură, vom face încă o tură. În momentul de față, prin parteneriatul cu ei, avem oarecum cadrul legislativ tot prin ei,
Dacă ați reușit să țineți pasul cu noi, poate că ați aflat că am încercat să înființăm un ONG, dar s-a declarat din partea tribunalului că scopul nostru de înființare este mult prea vag. Noi am încercat să avem un dual use, să avem un scop pentru lucrări de cercetare pe aerospațiale și cealaltă să fie și organizație studențească pentru concursuri și tribunalul a socotit că acesta este un scop prea larg, vast și neconcis și atunci am fost respinși și atunci anul ăsta mergem sub tutela ASF-ului și le mulțumim foarte mult pentru componență. Avem și pe Ivon și pe Darius din birou de conducere aici cu noi în momentul de față. Avem, desigur, parteneri onorabili, oarecum făcute la entitate fizică, cu Facultatea de Fizică și cu Institutul de Cercetare Ion Ursu, de la noi, de la subsol. Le mulțumim foarte mult pentru capacitatea de a le utiliza sălile și echipamentul pentru testare și pentru dezvoltarea modelelor în continuare. Încă o dată vă mulțumim. Bun. Și, desigur, pentru studenți, pentru profesori și pentru potențial sponsori, vă lansăm o invitație formală pentru colaborări potențiale în viitor. Încă o dată zic, suntem o echipă studențească care încercăm să facem ce am enumerat acum în ultima oră jumate. Nu cred că trebuie elaborat. I'm on a roll today. Nu cred că trebuie elaborat mai mult de atât în acest cadru. Da. Vă văd că zâmbiți, presupun că aveți întrebări. Dacă aveți întrebări, am intrat în Q&A. Nu? Da? Ce trebuie să fac ăsta? Am înțeles. Pe o temă interesantă și o temă care cu siguranță nu și-ar fi găsit dezvoltarea din diverse motive juridice și din neexistența unor departamente specializate în explozibili și lansări la universitate. Dar v-ați descurcat foarte bine ca să vă găsiți parteneri și să mergeți, să bateți pe la ușă, să vă găsiți sponsori și să lucrați împreună. Ați dezvoltat modele, ați construit și veți să construiți o rachetă. E o chestie foarte faină. Sper că le dă gânduri bune studenților din anul întâi să se pornească pe o idee, să-și urmeze un vis, un gând și să adune la oaltă mai mulți studenți, pentru că vedeți că sunt o mulțime de studenți care vor să se implice, sunt implicați, știu să facă lucruri, pot să învețe pe alții și pot să ducă un proiect la bun sfârșit. Încă o dată, multe felicitări tuturor care v-ați implicat și succes la tot ce veți întreprinde de acum înainte. Vă mulțumim! Vă mulțumim! Un rând de aplauze pentru voi. Un rând de aplauze pentru voi și pentru tot ce faceți. Fără dumneavoastră n-am fi aici, în primul și în primul rând. Deci, fără dumneavoastră, fără profesorii noștri care sunt în audiență și doctoranții noștri care mereu ne-au ajutat, domnul Hirian, care l-am înnebunit zi și noapte, la fel și domnul Radu Hațegan, care l-am înnebunit noapte și noapte. Și desigur, domnul Alex Mureșan, care ne-a ajutat zi și zi, că mai puțin noapte la el, ne-ați primit în birouri, ne-ați oferit sfaturile, ne-ați ajutat și încă ne ajutați în momentul de față și încă o dată vă mulțumim. Niște side note-uri, vom fi mâine la FAST, dacă ați auzit de evenimentul FAST, în Parcul Feroviarilor, de la ora 10 până la ora 6 seara. Este eveniment organizat de Rospin, vor fi parcă 30 sau 40 de echipe, 41 de echipe studențești, ONG-uri, firme pe aerospațiale, vor fi speakeri. Dacă pe voi vă interesează să ne vedeți, ne găsiți acolo, desigur vom avea un stand. Aici am uitat complet despre asta, trebuiam să am un moment foarte wow la partea de body design. Acesta este proaspăt scos, efectiv astăzi, de pe imprimanta 3D al lui Alin Buștihan, un alt doctorand care ne este mentor.
Avem racheta pe componente, dar am uitat să o asamblez. Dacă doriți să veniți în față și desigur să-l vedeți sau să vă jucați împreună cu el, puteți. Modelul este 1 la 4,8 scară, mi se pare. Asta trebuie desfăcut. Da. Și desigur, dacă mai aveți întrebări, dacă nu, avem stickere în față cu asociația noastră, echipa noastră de rachete. Dacă doriți să luați niște stickere și dacă doriți să depuneți comenzi pentru tricouri, pentru ca să vă arătați patria către noi, desigur vom aduce gratuite către mentori la un moment dat când reușim să punem cap la cap sponsorizările financiare, că în momentul de față avem la mica înțelegere cu Carfield și cu Microchip, care ne ajută pe partea de componente, dar la Microchip n-am intrat prea mult în detaliu din cauza că cu ei încă suntem în discuții și atunci la ei lucrurile stau un pic mai incerte. Da. Mai aveți întrebări, comentarii, adrese? Oamenii de la Microchip Technologies ne-au spus că or să ne susțină cu tot ce ține de componente electronice. Așa că dacă sunteți pasionați de așa ceva, puteți să veniți pe la noi în departament să testați pe electronică cât vreți. Mororles, că este și un capitol la care stăm, nu neapărat cel mai prost de idee, că avem foarte puțini oameni, sunt doar, realist vorbind, 2 oameni la departamentul de electronică, așa că dacă sunteți pasionați, vă așteptăm. În altă ordine de idei, deși, exact cum a zis și colegul meu, Lucas, prima tentativă de ONG a ieșuat la tribunal. În momentul de față am vorbit cu avocat și suntem la a doua tentativă, o să refacem dosarul cu tot și ne așteptăm ca undeva prin sfârșitul lunii aprilie să avem și o asociație înființată. Ca să ne fie mai ușor, să putem să vă oferim și contracte de practică și mai departe. Mai aveți întrebări? Bine. Vă mulțumim că ați reușit să ajungeți. Yeah, that's pretty much it. Okay.